așa și citești. Didi. Cu căluțul Didi. Ia zi lui mami, e frumos și nără tropa prin oraș. E căluțul Didi, prieten bun pentru copii. Pitici? Ce pitici? Ia zi lui mami, grădinița de copii. Plină e de... Lasă asta puțin, uite aici, citește de aici. Plină e de jucării, păpușele, ursuleți, călușei și tot ce vreți. Dimineața în zor de zi, vezi mulțime de copii, venind vesel mulțu pentru lucru pregătiți. Ia zi lui mami, cum îi curățoiul bucătar? La vagonul restaurant e rățoiul elegant, cu un șorț legat la gușă, scoate capul grav pe ușă. Pentru prânz am să vă fac cozonac cu cu mac. Și ce mai știe Edi? Cățeluș cu fură? Ia uite-te la mami, fură? Să-ți dau pix? Hai că-ți dau pix, dar dacă îmi spui poezia cu cățeluș. Cățeluș cu fură și se că nu. Și l-am cu Edi scrie și l-am prins cu și cu. Hai la sfatul popular. Face Edi gurița, da. Ia zi lui mami, Batista mea e mică și nasul-i miti. Face Edi pe gubu. Voi fi? Da, ia spune la mami, voi fi? Cu? Să am grijă de el. O furnică, dar nu mai fâșii asta, Păi da, nu mă zgălești tot caietul, mama. Ce ai scris tu aici? Hai, mă zgălește. Scrii? Mami să scrie. Ce să scrie mami? Uite așa scrie mami. Cuțu? Mama? Nu vrei? Nu. Hai să cânti lui mami. Ce cântăm? Alunelu să ne cine horă n-o să mare. Dă-mi pic altul. Păi n-am alt pix, mami. Hala. Păi nu-ți ajunge ăla. Hai să-i cânti lui mami. Melc. Cântă lui mami. Hai, cântă lui mami. Melc. Codo. Scoate. Și te baltă. Și bea. Și te dună. Și bea. Și te urcă pe și mănâncă leuștean. Am pierdut-o, mă bate, cine o află să-mi-o dea, să-mi-o deie, că-i sărut. Batista, parfum, se află la o, uite, hai să-i dăm drumul la pix, la fata cea pe care o iubesc. Ei, dar tu mă zgâlești deja, mami. Edi, ia uite-te puțin la mami. Ia arată-i lui mami cum face tati când îți schimbă pampii. Cum? Uite-te la mine să te văd. Păi uite-te să te văd. Ia uite-te la mine. Cum? Și cum se ține de nas? Mami. Ia arată-i lui mami cum papă porții. Dar uite-te la mami. Și pisica? Cu ce papă pisica? Limba. Cu limba? Și tu ai limbă? Ia să văd limba.
Uite, ai rupt hârtia, mami. Buchia. Păi de ce ai rupt-o?